Salut! Vă prezint motocultorul OMAC MC800. Am ales acest motocultor. Are 8 cai putere, fiind unul care mi se pare puțin robust la roți și așa ca aspect față de alte motocultoare. Are coarne reglabile și care vine dotat cu plug, rariță, roți metalice și cu freze. Care mai aveți astfel de motocultoare? Lăsați un comentariu că sunteți mulțumiți de ele. O să fac un clip, o să-l bag la treabă astăzi și o să vedem cum funcționează. Așa arată și din lateral. OMAC MC800.